Bună, dragii mei! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vreau să vă prezint cea mai bună pâine din lume, gătită la cuptor într-o oală de fontă, cum făceau bunicii pe vremuri. Iar eu fac din jumătate de kilogram de făină. Am pus jumătate de secară și jumătate albă. Voi pune puțină sare, cam în jur de 8 grame, așa. Pun o lingură de zahăr mică în lapte. Ingredientele vi le las în descriere. Am încălzit circa 325-30 de ml de lapte cald plus apă. Vom pune drojdia și amestecăm până se topește drojdia, până se activează puțin. Și mai avem nevoie de ulei de măsline, circa 25 de mililitri. Acum punem laptele cu drojdia în făină, amestecăm făina cu sarea puțin și cu mâinile foarte curate punem din lapte, amestecăm și acum turnăm tot lichidul și fermentăm. La nevoie putem să mai adăugăm puțină făină. Cea mai bună pâine în oală de fontă, la cuptor. Înainte de a pune pâinea, oala trebuie să fie foarte bine cinsă la 200 de grade. După aceea punem pâinea. După ce avem așa un aluat, punem și uleiul. Aluatul deja este foarte bun, vedeți. Oala este foarte curată. Punem pe masă puțină făină și mai frământăm pe blatul de lucru. Se simte la mână când pâinea nu mai cere făină. Se simte. Trebuie să punem făină cât este necesar. După care o vom pune la crescut. Punem o oră să crească. Foarte puțină făină pe fundul vasului. Și o lăsăm să crească. Doamne ajută! Dragii mei, aluatul a dospit. A dospit frumos. Acum îl vom scoate din bol. Punem foarte puțină făină pe masă.
Este foarte, foarte pufos. Așa. Și îl frământăm. Numai cât să-i scoatem aerul, foarte, foarte puțin. Facem o biluță. Acum luăm bolul din nou, ca să ne iasă o pâine ca la bunica acasă. Punem bolul și punem hârtie de copt în bol. Și mai lăsăm pentru circa 30 de minute să dospească. După ce a crescut, punem în oală de fontă, foarte bine încălzită la 200 de grade Celsius în cuptor, scoatem din cuptor, punem pe masă și punem cu tot cu hârtie de copt pâinea în oală. Și punem și capacul pe oală. Deci acum o lăsăm să crească încă jumătate de oră. Dragii mei, aluatul a dospit frumos. Luăm folia de plastic. Așa arată. Este superb. Moale. Perfect. Acum scoatem oala fierbinte din cuptor. Cuptorul este la 200 de grade Celsius. Arde foarte, foarte tare. Așa și trebuie să ardă. Acum scoatem pâinea din bol. Punem pe masă. Și cu o lamă facem niște crestături. Facem un model. Modelul care îl doriți. Îi dăm și un model frumos. După care o punem în oală și o punem la 200 de grade Celsius până se rumenește deasupra. După aceea luăm capacul și mai lăsăm să stea câteva minute până se rumenește frumos deasupra. Să fie rumenă. Acum o punem în oală cu tot cu folie. În oala fierbinte. Punem capacul și o dăm la cuptor. Dragii mei, pâinea este gata. Sper că se aude. Și am lăsat o oră cu capacul la oală și după aceea am mai lăsat-o 30 de minute, 40, fără capac, până s-a prins o crustă frumoasă deasupra. Acum o să tăiem. Deși este caldă, o lăsați să se răcească, nu faceți ca mine. O tătai să vedem cum este interiorul. Cea mai bună pâine posibilă din lume. Este extraordinară, excepțională și cu gust impecabil. Deci așa arată, este foarte bine făcută și merge de minune cu o minunată ciorbă de varză dulce cu mărar și leuștean. Excepțional! O rețetă de ciorbă super delicioasă.
Să vedem ce gust are. Excepțională. Să tot mănânci. Încercați rețeta mea de pâine, lângă o ciorbiță și o să fiți foarte mulțumiți. Vă mulțumesc că ați fost cu mine până la sfârșitul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următoarea revedere, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!